dai ștafeta încă o dată, de data aceasta simbolic, lui Mihai Mănescu, fostul tău elev, și până la urmă semnatarul traducerii. Pentru că ești unul dintre personajele care a venit, de fapt, și a deschis porțile editurii Herald spre publicarea acestui proiect cultural, Cartea lui Joseph Campbell, și în cele din urmă și pentru că era conectată cu un proiect cultural în care tu ai crezut foarte mult, un proiect independent. Este vorba de primul film al cărui scenariu tu îl semnezi. Atunci când proiectul de publicare a cărții lui Joseph Campbell a venit la editura Herald, a venit însoțit și de faptul că el este înaintat cumva prin apariția cinematografică a filmului Ultimul Zburător. Aș vrea să povestim puțin despre ce a însemnat cartea lui Joseph Campbell pentru tine, de ce ți-ai bătut la cap profesorii din facultate că este o carte importantă, ce a însemnat pentru tine la o primă lectură și de ce a reușit să producă în cele din urmă în tine efortul uriaș de a crea un scenariu și mai apoi un film care a apărut în cinematografe. Bună seara, în primul rând. E mult de spus despre povestea acestei cărți și cum a avut legătură cu mine. Eu îl băteam la cap pe domnul Proto, cum îi spuneam în studenție, că pe altcineva nu prea aveam pe cine să bat la cap cu cartea lui Campbell, având în vedere că școala de film din România este o școală orientată spre un cinematograf european, în primul rând, în care se merge așa spre o dogmă nescrisă, cât mai puțină poveste, cât mai multă stare, emoție, sau mă rog, dacă putem să dăm emoție fără poveste, atunci e bine. Din punctul meu de vedere nu se poate. Și atunci, eu fiind așa mai răzvrătit, cum mă știe și domnul Proto din facultate, plăcându-mi foarte mult filmele americane, fiind așa un paria, cum îmi plăceau mie filme americane, o școală de film românesc, cum îmi plăcea mie Războiul Stelelor, de exemplu. Plăceau, că am crescut cu poveștile și întotdeauna m-au fascinat poveștile. Și atunci, la orele de scenaristică, când l-am avut profesor pe renumitul scenarist Dumitru Carabăț, cu care mereu am avut dispute pe povești și așa mai departe, de altfel un foarte bun structurist și ale cărui cărți au legătură cu Campbell, deși el mai mult vorbea de Prop, echivalentul lui Campbell din Rusia, Vladimir Prop, cu a lui Morfologia Bazmului, și mi se părea foarte complicat. Recunosc, în anul 2, când studiam scenaristica de lungmetraj, mi se părea fizică cuantică. Nu se poate ca o poveste sau un scenariu să fie atât de complicat de scris. Și atunci m-am dus către americani, pentru că ei au soluțiile, vedem și în librărie aici tot felul de cărți care oferă soluții, rețete și așa mai departe. Și mi-am pus acea întrebare, cum faci să spui o poveste care să atingă milioane de suflete, indiferent de locul din care se trag cei care o citesc sau cei care o văd, rasă, sex, nivel cultural, nivel intelectual, nivel social și așa mai departe. Și am ajuns la Campbell. Din tot felul de căutări, datorită unor cărți americane care fac referire la Joseph Campbell, am ajuns la erou cu 1000 de chipuri. Și așa a început și călătoria care s-a terminat, mă rog, nu s-a terminat, continuă cu traducerea acestei cărți. Pentru care trebuie să mulțumesc editurii Herald. Țin minte când am avut prima discuție, nici nu se achiziționaseră drepturile cărții din America și domnul Scrimă, aici prezent, îl salut cu mult drag, nu știu cum am vorbit de Joseph Campbell și de rău cu mie de echipă. Și am zis, a, ce fain, oricum doctoratul meu era bazat pe lucrarea asta, ce fain ar fi să o traduc. Domnul Scrimă a reținut, a zis, păi, poate colaborăm. A trecut un an, nu mai mă așteptam la asta și iată că după un an m-a sunat domnul Scrimă și a zis, mai te interesează să traduci cartea? Normal că mă interesa, chiar dacă recunosc că a fost o perioadă dificilă, pentru că în paralel eram ocupat cu filmul Ultimul Zburător. Cam asta ar fi povestea din spatele traducerii. Ea este o carte care pe mine m-a călăuzit în tot ceea ce am făcut și tot ceea ce voi face de acum încolo. Pentru că, din punctul meu de vedere, ea vorbește despre acea unică poveste. Acea poveste care vine din antichitate, din vremuri imemoriale, dacă pot să le spun așa, și care e de datoria noastră, în primul rând, noi cei care facem povești, fie ele cinematografice, fie ele muzicale, fie ele literare și așa mai departe, să ducem acea verigă mai departe. Să ducem povestea mai departe, exact cum pentru cei pasionați care au văzut filmul lui Terry Gilliam, Imaginariumul doctorului Parnassus,
la un moment dat acolo e o replică superbă în care protagonistul spune, în discuția lui cu diavolul care vrea să omoare poveștile, îi spune: atâta timp cât va mai exista un singur om care va spune aceeași poveste, tu n-ai să câștigi niciodată. Și atunci era normal ca în momentul în care am scris un scenariu împreună cu bunul meu prieten Ovidiu Georgescu, regizorul filmului Ultimul Zburător, să ne uităm la Campbell, să ne uităm și la Iliade, pentru că există o conexiune foarte mare între Joseph Campbell și Mircea Eliade, și să aplicăm ceea ce spune Joseph Campbell, adică monomitul, structura aceea clasică, acea călătorie a eroului, să o aplicăm și noi la rândul nostru pe un film, pe un scenariu de film. Nu am mai făcut treaba asta nimeni în România, din simplu motiv că nici această carte nu a mai fost tradusă în România. De altfel, e prima oară când o editură din România publică ceva de Joseph Campbell. Lucru care, recunosc, pe mine m-a surprins când știu că am căutat mult cartea în vremea studenției și n-am găsit absolut nimic de Joseph Campbell tradus în română. Iar aici chiar vreau să intervii și să te întreb dacă tu erai pasionat de un astfel de subiect, de ce crezi că a lipsit din piața românească? Este vorba de 60 de ani cel puțin în care produsul acesta cultural a existat în piața străină, nu și în România. Până la urmă, o carte care a inspirat foarte mulți regizori cunoscuți, doar pe George Lucas l-ai menționat tu și nu numai pe el. Cum se face că învățăm lecția de a scrie sau de a privi în noi înșine ca să găsim sursa universală și ca să poți să spui o poveste appealing, da, pentru restul publicului, la care să ajungă la public și să fie de interes? Cum se face că noi ne luăm lecția asta destul de târziu, aș spune? Știi cum e vorba aia din bătrân care s-a transformat foarte actuală în România, totul ajunge după 50 de ani. Așa și cartea asta. E bine că ajunge și acum. Nu știu de ce. Noi suntem un popor care avem o mare tradiție în ceea ce privește poveștile. Suntem un popor cu un bogat fond cultural, un bogat fond mitologic. De altfel, în ediția jubiliară, a cărei prefață este scrisă de Clarissa Pinkett, dacă nu mă înșel, se fac multe trimiteri la România în prefață. Joseph Campbell nu a avut acces la România, la ce se întâmpla aici. Cum de altfel ne uităm că avem și noi un Campbell al nostru, pe care îl cheamă Iliade. Și nici Iliade nu prea mai călca prin România după anii 40. Dar voi v-ați readus oarecum. Povestește-mi puțin și despre proiectul cultural numit Film și Ultimul Zburător și modul în care Joseph Campbell și cartea lui, care până la urmă este o formă de a scoate firul roșu din tot ceea ce înseamnă universal în fiecare dintre noi și din culturile în care trăim. Cum te-a influențat pe tine sau cum i-ai reunit pe Eliade și Joseph Campbell în filmul tău? E simplu, când în lungile discuții cu Ovidiu despre cum să arate filmul, știam că vrem să readucem în actualitate marile noastre povești spuse în cinema. Era într-adevăr o provocare, fiindcă Ultimul Zburător este un film total independent, fără finanțări guvernamentale sau o mare companie care să ne susțină financiar. E un film făcut cu prieteni, pe prietenii, foarte mult benevolat și multă sudoare și mult suflet pus în el. Și atunci, sigur, în general, când te apuci să scrii un scenariu sau te apuci să scrii o carte, o poveste, orice, ai o foaie goală. Cartea lui Campbell te ajută să nu mai e foaia goală. Foaia goală. Să ai o structură pe care începi să construiești. Dacă vrei, scheletul. Și așa s-a născut și Ultimul Zburător. Am luat scheletul pe care îl propune Campbell, cele 12 etape. Mă rog, în textul lui Campbell sunt mai multe, dar există foarte multe cărți care traduc opera lui Campbell în film, în scenariu de film. Și cumva, în zona cinematografică, rezultă undeva cam 12 etape pe care le întâlnim și în monomitul campbellian. Și atunci le regăsim. Chemarea la aventură, Ordalia, întoarcerea cu elixirul și așa mai departe. Și atunci, având acest schelet, începi să-l populezi cu personaje, cu acțiuni și așa mai departe. Și așa s-a născut Ultimul Zburător. Care e, ne-am dorit să fie un film fantasy. De fapt, sigur, fantasy e mult spus, pentru că fantasy tradus în limba română înseamnă un buget de 300-400 milioane de dolari, care nu am reușit să facem rost de banii ăștia din nefericire. Dar mai mult i-am spune un film în realism magic, pentru că asta este. Și aducând această structură care a funcționat în cinematograful american ani de zile, va funcționa și va funcționa, pentru că ei încă o folosesc. De fapt, putem să privim toate teoriile despre povești,
Fie că vorbim de celebrul actul 1, actul 2, actul 3, sau cum e la noi scenaristică, plot point 1, plot point 2. Fie că vorbim de expoziție, de desfășurarea acțiunii, climax, concluzie și mai departe, cum erau prin manualul de limbă și literatură română, de fapt toate, dacă ne uităm la Joseph Campbell, le regăsim acolo. Sunt spuse de Joseph Campbell sub forma pe care o propune el în acest monomit. Și asta e legătura. Practic, scenariul, structura scenariului pornește la Joseph Campbell, cum a pornit și pentru mulți, mulți alții. Și sunt convins că va mai porni și pentru mulți, mulți alții. Dar, și din punctul meu de vedere, e o carte care ar trebui să fie obligatorie în orice zonă de creație literară, cinematografică și așa mai departe, pentru că te învață meserie. Te învață ceea ce americanii spun craft. Rolul unui profesor, din punctul meu de vedere, nu este acela de a-ți alimenta talentul, ci de a te învăța meseria corect. Să știi să-ți faci meseria corect, după aia talentul ține doar pe tine. Ok. Mulțumesc, Mihai, pentru intervenția ta de astăzi.